Harta umană a României Mari. Așa au ținut să sărbătorească Ziua Națională peste 150 de studenți ai Universității Alexandru Ioan Cuza. Ei s-au întâlnit în Piața Națiunilor din fața Universității de Medicină și Farmacie, unde i-au comemorat pe eroii căzuți în timpul celor două războaie mondiale, apoi au jucat Hora Unirii. Trebuie să înțelegi că valorile naționale sunt perene și trebuie să facem abstracție de la orice regim politic, iar indiferent de cine va conduce țara, noi suntem români, România Mare este idealul național. Unii dintre ei au ținut să se îmbrace în portul popular moldovenesc. Portul tradițional definește România și definește sufletul meu. Mă identific cu tot ce înseamnă valorile românești și mă străduiesc să le promovez și în rândul tinerilor moderni actuali. Este o inițiativă pe care ar trebui să o avem nu doar de 1 decembrie, ci să o avem tot timpul în suflet, să facem din noi o hartă, o hartă umană. Nu este pentru prima oară când studenții sărbătoresc astfel Ziua Națională. Prima dată și-au dat mână cu mână și au făcut harta umană a României Mari în urmă cu 3 ani.